Despre oameni osteniți de drumuri bătute de sute de ani, ori abia la început de drum, despre balauri ascunși în ape și voinici care scot la lumină curajul în fiecare miez de piept. La 5 ani, dacă nu mă înșel, erau neîmpliniți. Părinții au fost făcuți nebuni de către câțiva turiști. Despre partizani care au rezistat vremurilor și cărările pe care azi vă poartă vremea. M-au dus la cruce, la Caraiman. Despre ce vă oprește o clipă sau o viață în loc. Nu există verdeață, nu există oxigen. Și despre rădăcina din care vă trageți seva să mergeți mai departe. Despre voi, despre tine, povestim noi, arborii vechi de la Nucșoara. Ne găsești unde e liniște și sanctuar, în pădurea cu povești nemuritoare, unde nu-i frunză să nu știe o legendă și nu-i coroană să nu dea vântului să-i ducă vorba. La 5 ani, dacă nu mă înșel, erau neîmpliniți. Părinții au fost făcuți nebuni de către câțiva turiști. M-au dus la cruce, pe Caraiman. Și acum știu că este o potecă mult mai accesibilă pentru toată lumea față de acum 51 de ani, când te uitai în hău. Era pur și simplu o prăpastie și exista un lanț prins de stâncă și te țineai practic de stâncă și coborai ușor așa ca și când ai fi fost pe schiuri, pe canturi. Și am ajuns la cruce. E primul meu contact cu natura, asta mi-aduc aminte. Acum nu știu, că ai mei au fost subitori de munte. Nu există verdeață, nu există oxigen. Nu există oxigen, nu există omul, nu există supraviețuitori, nu există animale, nu există păsări, nu există flori, nu există... Da, uite. N-ar fi existat fără un ciclu întreg al naturii. Sute și sute de ani să modeleze așa ceva e imposibil ca un om să realizeze, dar natura poate. Nu m-am gândit niciodată că aș putea să înfiez un copac, practic. E ca și copilul meu din momentul de față. În două cuvinte, așa, emoție mare. Poate fi povestea ta cea pe care o spunem mai departe. Protejează-ne, împarte cu noi ce ți-e drag sau ce te ține noaptea treaz și vino să ne cunoști, să descoperi atâtea vieți, atâtea povești, aici unde a fost odată ca niciodată, noi îl prefacem în a fost odată ca întotdeauna.